Bună tuturor, eu sunt Maria Cats și astăzi o să fac un nou serial numit Knoxville, orașul criminalilor. Să începem! Ea este Summer, o fată ce terminase liceul și voia să se ducă la o facultate bună. Se spunea că cele mai bune și populare sunt în orașul Knoxville, iar Summer acolo și plănuia să meargă, însă ceea ce nu știa este că era un oraș plin de criminali, până chiar și colegul de bancă putea fi unul. Povestea continuă. Mamă! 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 Da, scumpă, ce este? Ce s-a întâmplat? Păi, m-am decis să mă duc la facultate în orașul Knoxville. Am auzit că acolo sunt cele mai bune. Bine, dar ești sigură? Este cam departe de orașul nostru. Da, mamă, visez să merg acolo încă de mic copil. Mi se pare un oraș frumos. Plus că sunt multe alegeri de facultăți. Bine, atunci vom merge mâine și te înscriem la facultate. Te vom înscrie la facultate de medicină. Acolo vrei, nu? Da, desigur. Desigur că acolo vreau. Este visul meu încă de mic copil. Este visul meu încă de mic copil să mă duc la medicină. Bine, o să te înscriem mâine. Bine, atunci mă duc în camera mea. Du-te. Oh, sunt atât de bucuroasă. O să dorm puțin. A doua zi. Summer, trezirea, mergem la facultate. Da? Sunt deja pregătită. Bine, atunci haide. După ce s-a înscris. Ei, sunt atât de fericită că am intrat la facultatea pe care o doream. Și eu mă bucur pentru tine, scumpă. Va continua. Pa! Eu am fost Maria Cats și ne vedem în următorul videoclip. Poate chiar episodul 2 din acest serial. Nu se știe încă. Pa!